Cu ocazia sărbătorilor de iarnă, nu există loc mai frumos pe lumea asta decât la mine în familie și am și eu o melodie din toată inima mea pentru măicuța mea și pentru tăicuțul meu și bineînțeles pentru toți cei care ne iubim părinții, de la mine pentru voi, să nu uitați că tot ce fac, nu fac numai pentru mine, fac și pentru voi, oamenii care mă iubesc și mă apreciază. Vă doresc sărbători fericite și tot ce este mai frumos și ascultați un mic fragment din ceea ce simt eu în secunda asta. Măi, mamă, nu te lasă băiatul tău, măicuța mea, m-ai învățat doar de bine cum să mă feresc de lume. Mama mea, tu m-ai învățat în viață la toate ca să fac față. Ce mi-a spus măicuța mea, ce mi-a spus măicuța mea, ai grijă cu inima ta, ai grijă băiatul meu, să-L iubești pe Dumnezeu, că nu se poate așa ceva, știi că lumea este rea. Of, măi tată, că tu ești sufletul meu, că tu ești sufletul meu, că tu ești modelul meu, că tu m-ai învățat mereu să am grijă de tatăl meu, măi. Cum ai avut tu de mine, cum ai avut tu de mine, de mi-a fost în viață bine. Nu m-ai lăsat niciodată, te-ai luptat cu lumea toată, să fiu forța adevărată. Dar nu se poate așa ceva, nu se poate așa ceva, cântă Bogdan cu inima, of, of. Nu se poate așa ceva, n-am văzut la nimeni familie ca a mea.